Salut, salut și bine v-am găsit pe Olio. Astăzi o să facem unbox la o tabletă de la Samsung, Galaxy Tab A 2019. Olivia de-abia așteaptă. Eu zic să nu mai pierdem timpul și să vedem ce conține cutia. Hai, mă ajut să deschidem această cutie? Uite aici. Folosim, înțeles, cuțitul nostru din plastic. Wow! Și aici? Nu prea dai cuțitul ăsta din plastic. Bravo! Înăuntru cutiei. Bineînțeles că avem tableta. Să venim spre ea un pic mai târziu. Un cablu de alimentare, cam scurt totuși. Încărcătorul. Mai avem cheița pentru a introduce cartela în sertaraș și bineînțeles că niște manuale, sigur, nu o să le citim. Și să vedem și tableta. Wow! Ia uite. Tableta se fabrică în 3 variante de culori, dar pentru noi culoarea la tablete, la telefoane nu prea contează. Are o grosime de doar 7,5 mm. Finisajul este din aluminiu. E super ok, pare destul de rezistentă. Diagonala tabletei este de 10,1 inch, o diagonală perfectă. Are o rezoluție foarte bună de 1920 pe 1200 de pixeli, un spațiu de stocare de 32 de GB, are un procesor octa-core de 64 de biți. Eu zic că este un procesor decent. Are o cameră pe spate de 8, nu-i prea wow. Are o cameră pe spate de 8 megapixeli și una pe față de 5 megapixeli, pe care nu o să o folosim, deoarece avem niște aparate mai performante pentru a face poze și videouri. Are o memorie de 2 GB RAM. Este cam puțin, dar pentru ce ne trebuie nouă, Olivia, eu zic că este mai mult decât suficient. Tableta are o baterie de 6150 de mAh. Pentru noi nu o să fie o problemă că o să descarce tableta când o să mergem la partidele de pescuit, deoarece avem un sistem solar fotovoltaic la noi tot timpul. Are și un port pentru nano SIM, unde o să-i atașăm o cartelă cu internet nelimitat 4G. Și o să putem să ne uităm la desene animate la nesfârșit, pentru că acasă mami nu ne lasă, dar asta nu trebuie să afle. Nu-i spui, da? Nu-i spui? Bine, bravo! Pe noi, cum a zis și Olivia, cel mai mult ne încântă sunetul. Da, sunetul ne încântă cel mai mult. Sunetul. În cauza că are difuzoare stereo și o să putem să avem... Da! Da! Ca să avem un sunet clar când ne uităm la Tom și Jerry. Da, o să ne uităm la desene animate cu un sunet extraordinar de bun. Da! Este! Nici mie nu mi se pare o tabletă extraordinar de performantă, cum spune și Olivia, dar pentru nevoile noastre, eu zic că este destul de performantă. O să o folosim la multimedia, la internet, nu o să avem nevoie de multitasking sau să o folosim la gaming. Bineînțeles că sunt convins că chiar și la aceste două chestii o să facă față cu brio. Acesta a fost unboxing-ul nostru, sper că v-a plăcut. Nu uitați să ne dați un like și un share la pagină. Puteți să ne urmăriți și pe YouTube și pe Instagram. Am rămas singur, a venit Dorica. Bate palma? Bate palma! Face curățenie. Bate palma, Olivia. Ne vedem data viitoare la următoarele unboxuri.
numai bine! High five! Datorită situației actuale, cel mai bine este să petreci mai mult timp cu familia și să stai în casă. Numai bine! Ne vedem la următoarele unboxing-uri!